Acum 6 ani, General Motors a decis să radă numele DU din Europa, marcă falimentară pe care a cumpărat-o în 2001. Mașinile DU au avut însă un succes răsunător în România, iar povestea lor trebuia să continue cumva. Așa s-a născut primul Spark, un fel de Matiz mai evoluat, dar care nu a impresionat cu nimic decât prin prețul mic. Acum serialul Spark a ajuns la episodul al doilea, moment ce rupe definitiv legăturile dintre el și Matiz. La nivel estetic, Spark e cel mai îndrăzneț și mai agresiv automobil din clasa lui. Deși se numește tot Matiz în unele piețe, noul Spark nu mai are nimic în comun cu strămoșii săi. E o mașină modernă, bine construită și ieftină. Liniile curbe cu muchile ascuțite se contopesc ciudat de bine pe caroseria de doar 3,64 metri lungime, iar interiorul este neașteptat de modern de la design la iluminare. Fiecare detaliu a fost parcă gândit să sugereze viteză și nerv, la fel ca la conceptul Beat din care se trage acest Spark. Mașina din test este un Spark LT, adică cel mai scump și cel mai dotat posibil. Prin urmare, tehnologia și confortul sunt la cotele maxime pe care le poate da Chevrolet acestui model. Punctul forte al lui Spark este fără îndoială interiorul, mai exact iluminarea. La prima vedere, ziua, bordul pare o chinezărie ieftină și sofisticată, însă această primă impresie dispare imediat ce treci cu mașina printr-un pasaj. Luminile din interior sunt turcoaz cu roșu și amintesc un pic de Jaguar XF și XJ, deci mașini cu sânge nobil. E adevărat că inginerii Chevrolet au ales o intensitate cam mare pentru luminile interioare. Pot fi obositoare la drumuri lungi și nu le poți da mai încet. Dar vorbim totuși de o mașină de oraș, nu de una pentru excursii de sute de kilometri. Chevrolet i-a dăruit micului Spark dotări demne de o clasă superioară. Are comenzi pe volan, oglinzi reglabile electric și încălzite, aer condiționat cu reglare automată, 4 geamuri electrice, senzor de parcare, un sistem audio decent și jante din aliaj. Mai presus de toate se remarcă spațiul pentru pasageri. Teoretic în cap 5, dar ar fi recomandat pentru 4. Astfel, toți s-ar putea bucura de cote generoase și la picioare, și la nivelul toracelui, și la cap. Compartimentele de depozitare sunt multe, 5 pe consola centrală și 3 în bord, la care se adaugă fețele de uși din față ce pot găzdui fiecare sticle de 1,5 litri și niște telefoane sau portofele pe lângă. Impresionant este și micul motor de 1,2 litri și 81 de cai putere. Este atât de silențios încât la ralanti nici nu se aude, iar vibrațiile sunt egale cu 0. Cutia de viteze manuală cu 5 viteze îl pune bine în valoare, dar angajarea treptei de marșarier e o loterie. Suspensia își face neașteptat de bine datoria. Fața este atât de silențioasă încât ai zice că roțile sunt din burete, iar pe spate se aud doar pufnituri discrete. Pe piatră cubică, liniștea din habitaclu e surprinzătoare. Plasticul nu scârție deloc, iar caroseria dă semne că are o rigiditate foarte bună. Stabilitatea pare redusă din cauza suspensiilor moi, dar, din nou, vorbim de o mașină de oraș, ce trebuie să înghită multe gropi și să ia viraje la viteze mici. Nu e pentru circuit. La un preț de puțin peste 10.000 de euro pentru varianta testată, Spark promite să fie un rival de temut pentru tripleta Citroen C1, Peugeot 107 și Toyota Aygo, precum și pentru Hyundai i10. Privind rivalii săi, Spark nu are minusuri reale. Bordul cu aspect ieftin și cutia de viteză inexactă la cuplarea marșarierului sunt dezavantaje ce pot fi trecute cu vederea, ținând cont de toate calitățile menționate mai devreme.